Piramida regulată. Construcții celebre sub formă de piramidă patrulateră regulată. Sunt cele mai cunoscute și cele mai vechi piramide. Piramidele din sticlă din fața Muzeului Louvre din Paris. Care este distanța în timp, în secole, între cele două construcții? 44 de secole. Fie un plan alfa pe care se găsește un contur poligonal și un punct V care nu aparține planului. Proiecția ortogonală a punctului V pe planul conturului poligonal este punctul O. Unind vârfurile suprafeței poligonale, care este baza, cu vârful V, astfel am obținut o piramidă care are ca bază poligonul ABCDE și vârful V. Definiție. O suprafață poligonală, numită bază, aparținând unui plan alfa și un punct V care nu aparține planului alfa, numit vârf, se numește piramidă reuniunea tuturor segmentelor VA, VB și așa mai departe, unde A, B, C și așa mai departe aparțin planului alfa. Piramida regulată are baza un poligon regulat, iar proiecția ortogonală a vârfului este în centrul bazei. Un poligon regulat este un poligon care are laturile și unghiurile congruente. Construcția piramidelor regulate. Bazele sunt poligoane regulate, triunghi echilateral, pătrat, hexagon regulat. Trasăm în cazul triunghiului două dintre mediane care sunt înălțime bisectoare, mediatoare în aceste triunghiuri. La intersecția celor două mediane este centrul bazei. În punctul O ridicăm o perpendiculară pe planul bazei. V va fi vârful piramidei. Unind vârfurile bazei cu punctul V, obținem piramida triunghiulară regulată. În cazul pătratului, construim diagonalele în punctul de intersecție al diagonalelor. Ridicăm o perpendiculară, care va fi înălțimea. La fel procedăm și în cazul hexagonului. Două diagonale. Se ridică o perpendiculară pe planul bazei, care va fi înălțimea piramidei. Se unesc vârfurile bazei cu vârful V.
elementele, muchiile laterale, VA, VB și așa mai departe, aceste muchii sunt congruente, muchiile bazei AB, BC și așa mai departe, și ele sunt congruente, fețele laterale, VAB cu VBC și așa mai departe, sunt isoscele congruente. VO, înălțimea piramidei, OM, apotema bazei, apotema este perpendiculară din centrul bazei pe latura bazei. VM, apotema piramidei, este perpendiculară din vârf pe o latură a bazei. Triunghiurile VMD, respectiv VMC, sunt triunghiuri dreptunghice. Deoarece VO este perpendiculară pe planul bazei ABCD, triunghiurile VOM și VOD sunt dreptunghice. În toate aceste trei triunghiuri dreptunghice se pot scrie relațiile, deci relații între muchii, înălțime și apoteme. Formule pentru arii și volum. Notații. Muchia laterală L, muchia bazei L, indice B, înălțimea H, apotema bazei A, indice B, apotema piramidei A. Aria bazei în funcție de felul bazei, dacă e triunghi echilateral, aria triunghiului echilateral, piramidă patru lateră regulată, aria bazei este pătrat, dacă este piramidă hexagonală regulată, aria unui hexagon va fi de 6 ori aria unui triunghi echilateral. Aria laterală, numărul de laturi ori lungimea laturii bazei, formează perimetru. Deci aria laterală e perimetru ori apotema piramidei supra 2. Aria totală, suma celor două, aria bază, aria laterală. Volumul este aria bazei ori înălțimea piramidei supra 3. Piramida triunghiulară, care are toate fețele triunghiului echilaterale, se numește tetraedru regulat. Toate relațiile referitoare la tetraedru se exprimă în funcție de această latură. Deci toate muchiile sunt egale cu L, latura triunghiului echilateral. Apotema tetraedrului, apotema bazei, înălțimea piramidei, aria bazei, aria totală, volumul.